Concursul debutează printr-o serie de activități și evenimente ce vor avea ca sursă de inspirație opera lui Tudor Mușatescu, observator ironic al vieții, care prin comediile sale a creat o frescă a vieții moderne a Câmpulungului său natal din perioada interbelică. Anul acesta, concursul de creație și interpretare are ca temă Mușatescu în actualitate și se adresează elevilor din municipiu. Festivalul debutează mâine la ora 15 în holul mare al primăriei Câmpulung cu expoziție de caricatură. Pe 4 noiembrie, în sala mare a primăriei Câmpulung, va avea loc simpozionul Tudor Mușatescu cu 110 ani de la naștere și 80 de ani de la prima ediție a piesei Titanic Vals, după care vor fi prezentate volume de și despre Tudor Mușatescu. La ora 18, Casa de Cultură CD Aricescu se va derula festivitatea de premiere a concursurilor de creație și interpretare, care va fi urmată de programul susținut de laureații secțiunii de interpretare, pentru ca în final să aibă loc spectacolul de stand-up comedy Taxa de Prostie, susținut de trupa Experiment 77.